Salutare toată lumea, eu sunt Ștefan Infinit și astăzi o să revenim cu un nou episod de Clash Royale. Uitați un online, Arena 79 ca băieții. Ce avem golem de 3, putem o să-l facem și de 4 dacă mai ne pică. 2567 de bani. Hai să dăm și noi un Clan Battle. Scuzați zgomotele. Se pare că băieții nu vrea. Atunci hai să dăm un battle. Un battle. Unu de 8. Iupi! Ups. Hai să-i băgăm moda aia veche. Așa, acum dacă bagă Wizard ca Tornado, nu bagi nimic avere. Pe eu turnul direct. Asta o fi AFK, nu pun nimic. Hai, meci. Iulele de foc. O să facem doar lupta asta că mă grăbesc să ajung undeva. E 15 la 6 trebuie să ajung și... numai speluri mâncate și... Dacă bagă skeleton degeaba. Hai să dăm și un zab la băiat. Ăsta cred că vrea să scadă. Ăsta ne-a lăsat. Golden. Vreau și o legendarie. Hai, mai dăm un battle. Că o să fie prea scurt episodul. Hai, încă un. Scuzați zgomotele. Încă unul de 8. Iupi! Ups. Și ăsta nu-l lăsa? Cred că ăsta chiar ne bate. Am ars-o. Am cam ars-o. Nu zice că ăsta are numai speluri. Doamne, dar nu e un spel, Doamne. Mă bate. Deci mă bate. Cum? Scuzați-mi vocea. Am cam răcit și eu. Vă dați seama. Mai ales pe ploaia asta. Eu filmez că e ploaia afară, că acum eram afară, dar ce să faci, frate? Dacă te plictisești. Scuzați zgomotele. Chiar scuzați-le, vă rog. Și sper să nu mai se audă. Ai de cucul meu. Mă, ce zici? Scuzați